Bună ziua, dragii mei telespectatori! Bun veniți din nou pe canalul nostru, unde vă aducem cele mai fascinante și misterioase povești din România și din întreaga lume. Numele meu este Mihai și astăzi vă voi povesti o descoperire extraordinară care a avut loc în inima pădurilor din Maramureș și care a schimbat pentru totdeauna viața unui tăietor de lemne simplu. Ați fost vreodată în pădurile noastre seculare și v-ați întrebat ce secrete ar putea ascunde copacii bătrâni de sute de ani? Ați visat vreodată să descoperiți un mister care să vă ducă într-o aventură de neuitat prin locurile cele mai frumoase ale României? Povestea de astăzi este despre Ion Munteanu, un tăietor de lemne în vârstă de 48 de ani, din satul Borșa, care în timp ce își făcea treaba obișnuită a făcut o descoperire care îi va marca pentru totdeauna destinul. Ceea ce a găsit Ion sculptat în trunchiul unui stejar secular din pădurea Rodnei nu era o simplă marcă de tăiat. Era o hartă detaliată care indica un loc ascuns în munți, iar ceea ce a descoperit urmând această hartă misterioasă va depăși orice imaginație. O comoară ascunsă de secole, un secret păstrat de natura însuși și o aventură care l-a transformat dintr-un om simplu într-un adevărat explorator. Înainte să începem această călătorie incredibilă, vă rog frumos să apăsați butonul de subscribe și să activați clopoțelul pentru notificări. Dacă această poveste vă va captiva așa cum m-a captivat și pe mine, nu uitați să lăsați un like și să distribuiți videoclipul prietenilor voștri care iubesc aventurile și descoperirile extraordinare. În comentarii vă rog să-mi spuneți din ce țară și din ce oraș ne urmăriți. Mi-ar plăcea foarte mult să știu cât de departe ajung aceste povești minunate și să simt această legătură specială pe care o avem împreună. Pregătiți-vă pentru o aventură care vă va demonstra că cele mai mari comori nu se află în cărți sau filme, ci chiar aici, în pădurile și munții României noastre dragi. Ion Munteanu era un om simplu și muncitor, care de peste 25 de ani își câștigă existența tăind lemne în pădurile dense din jurul satului Borșa, din județul Maramureș. Fiu și nepot de lemnari, Ion moștenise nu doar meseria străbunilor săi, ci și o dragoste profundă pentru pădurile seculare ale Carpaților de Nord, unde cunoștea fiecare potecă, fiecare clearing și aproape fiecare copac bătrân din zona pe care o lucra. La 48 de ani, Ion era considerat de localnici unul dintre cei mai pricepuți tăietori de lemne din zonă. Avea o tehnică perfectă dezvoltată de-a lungul anilor, un ochi excelent pentru selectarea copacilor care trebuiau tăiați fără a afecta echilibrul pădurii și o respectare aproape religioasă pentru natura care îi oferise traiul. Pădurea nu este doar locul unde lucrez, spunea adesea Ion, este casa mea, templul meu și sursa întregii mele existențe. În dimineața de 23 septembrie 2023, o zi crisp de început de toamnă, când frunzele începuseră să se îmbrace în culorile de aur și aramă specifice acestui anotimp, Ion se îndrepta către o zonă din pădurea Rodnei, unde primise autorizarea să taie câțiva stejari seculari care deveniseră periculoși pentru drumul forestier din apropiere. Era o zonă pe care o cunoștea bine, dar nu lucrase acolo de aproape 3 ani. Primul copac pe care trebuia să-l taie era un stejar impresionant, cu o circumferință de aproape 4 metri și o înălțime de peste 30 de metri. Copacul avea probabil între 3 și 400 de ani și reprezenta o frumoasă exemplu al majestății pădurilor românești. Deși îi părea rău să taie un asemenea gigant al naturii, Ion știa că decizia fusese luată de experții forestieri pentru siguranța drumurilor și a turiștilor care frecventau zona. După ce a pregătit cu grijă echipamentul, motofierăstrăul Husqvarna cu care lucra de 6 ani, echipamentul de protecție, frânghile și paloșul pentru direcționarea căderii copacului, Ion a început să studieze structura stejdarului pentru a determina exact unghiul și direcția optimă de tăiere. Era în timpul acestei examini preliminari când a făcut descoperirea care avea să îi schimbe complet viața. Pe partea de nord a copacului, la aproximativ 1,5 m de la baza trunchiului, Ion a observat că scoarța avea o textură neobișnuită. La prima vedere părea să fie o cicatrice naturală formată în urma unei răni vechi, dar privindu-se mai atent, a realizat că marcajele din scoarță aveau o regularitate care sugera intervenția umană deliberată. Curățând cu grijă mușchiul și lichenul care acopereau parțial zona, Ion a rămas fără cuvinte când a văzut ceea ce se ascundea sub stratul natural de vegetație. Sculptate adânc în lemnul trunchiului,
Conservate perfect de-a lungul decadelor, se aflau linii geometrice precise care formau ceea ce părea să fie indiscutabil o hartă. Inima a început să îmi bată atât de tare încât credeam că o să-mi ies din piept, își amintește Ion. Nu era o simplă tăietură sau un marcaj natural. Era o operă de artă, o hartă adevărată, făcută cu o precizie incredibilă de către cineva care știa exact ce făcea. Harta sculptată era de o complexitate remarcabilă. Arăta conturul a ceea ce părea să fie ovale, cu indicații precise pentru un drum care serpuia prin munți, marcaje pentru o cascadă și în centrul compoziției, un simbol ciudat care părea să indice un punct specific, poate o destinație finală sau un loc de importanță special. Cel mai fascinant aspect al sculpturii erau detaliile minuscule care demonstrau cunoașterea profundă a zonei de către creatorul hartei. Erau indicate vârfurile munților din apropiere cu proporții exacte, cursul pârâului Vișeu cu meandrele sale caracteristice și chiar formațiunile stâncoase distinctive ale munților Rodney. Pe marginea inferioră a hartei, într-o scriptură arhaic dar lizibilă, era gravată în româna veche o inscripție care făcea inima lui Ion să tresară de emoție. Chie găsește această cale să urmeze stelele dinspre apus până la luceafărul dimineții. Comoara străbună așteaptă pe cel vrednic. Ion a dat încă o dată în jur să se asigure că era singur în pădure, apoi a scos telefonul mobil din buzunar și a început să fotografeze detailat întreaga sculptură. Deși era un om practice, cu puțină educație formal, avea destulă intuiție să înțeleagă că se afla în fața unei discovery importante care putea have historic sau chiar material value. Studiul mai atent al hartei i-a revelat că zona indicată pe sculptură era într-adevăr recognizabilă. Părea să se refere la o vale din apropierea Pietrosul Rodney, zona pe care Ion o cunoștea relativ bine din expedițiile de vânătoare și pescuit pe care le făcuse de-a lungul anilor împreună cu prietenii din sat. Cele mai intrigante elemente ale hartei erau simbolurile care punctau drumul indicate. Arătau ca niște stele stilizate plasate în points specifice, probabil landmark-uri care aveau să ghuideze călătorul către destinația finală. Simbolul din centru era diferit, o formă complexă care combina elemente geometrice cu ceea ce părea să fie reprezentarea unor obiecte, poate tools sau weapons. În acea dimineață de toamnă, Ion Munteanu nu mai era un simplu tăietor de lemne. Devenise keeper unui secret despre care nu știa încă dimensiunile, dar care îi trezise un instinct de aventură pe care nu îl mai simțise de când era copil și explora pădurile în căutarea de ciuperce și fructe sălbatice alături de bunicul său. Inițial, a luat în consideration să taie copacul conform planurilor originale și să păstreze pentru sine descoperirea sculptură. Dar pe măsură ce studia detaliile extraordinare ale hartei, a realizat că distrugerea ei ar fi fost o pierdere ireversibilă pentru patrimoniul cultural sau istoric din zonă. Într-un moment de inspirațion, Ion a decis să își schimbe complet planurile pentru ziua aceea și să investigate further această misterie extraordinară. Ion a petrecut restul acelei dimineți studiind cu atenție fiecare detaliu al hartei sculptat în stejar, încercând să înțeleagă simbolurile și să coreleze elementele cartografice cu topografia reală pe care o cunoștea. Avea cu el o hartă turistică din zona Rodney, care îi servea de obicei pentru orientare în expediție de lucru mai îndepărtate, și a început să compare reprezentarea sculptată cu terainul real. Prima observație importantă a fost că harta din copac era orientată exact către nord magnetic, ceea ce demonstra că creatorul ei avea cunoștințe solide de cartografie și navigație. Simbolurile care reprezentau vârfurile munților corespundeau perfect cu poziția reală a Pietrosul Rodney, Ineu și Rebra, ceea ce confirmă că sculptorul cunoscuse foarte bine geografia zonei. Am realizat că nu mă aflam în fața unei simple povești fantastice sau a unei glume elaborate, povestește Ion. Precizia detaliilor geografice demonstra că această hartă fusese creată de cineva cu cunoștințe temeinice și că indica cu adevărat un loc real din munții noștri. Simbolurile care marcau drumul pe hartă păreau să indice puncte de reper naturale, formațiuni rocose distinctive, confluenți de pâraie sau clearing-uri caracteristice. Ion a început să identifice unele dintre aceste landmarks din propria experiență cu zona. Primul simbol păreau să corespundă cu o formațiune stâncoasă cunoscută local, drept Piatra Soarelui, a doua cu confluența dintre pârâul Repedea și râul Vișeu.
Cel mai misterios aspect al hartei era inscripția de la sfârșitul drumului. Comoara străbună putea să însemne orice, de la obiecte de valoare material până la descoperiri de natură istorică sau spiritual. Referința la cel vrednic sugerăit că accesul la această comoară nu era menit pentru oricine, ci doar pentru those care demonstrau anumite calități sau care întruneau certain criterii. După ce a memorized careful toate detaliile hartei și a făcut numerous fotografii din unghiuri diferite, Ion a decis să își întrerupă programul de lucru pentru acea zi și să facă o recognize preliminară în zona indicată de sculptură. Cunoștințele sale despre pădurile Rodney și experiența de a naviga prin terainuri dificile îi dădeau confidence că putea să urmeze drumul marcat pe hartă. Prima etapă a căutării l-a dus către Piatra Soarelui, o formațiune rocosă impresionantă situată la aproximativ 2 ore de mers pe jos prin pădurea Density. Când a ajuns acolo, Ion a căutat urmările primului simbol de pe hartă, o steluță care părea să indice o direcțiune specifică de la formațiune rocosă. După o cercetare atentă a zonei înconjurătoare, Ion a găsit ceea ce căuta. Pe partea de est a Pietrii Soarelui, la baza formațiunii, era gravat în piatră același tip de simbol ca pe harta din stejar. Era o steluță mică, dar detaliu, care indica către nord-vest. Discovering acestui marking a confirmat că era pe urmă right și că harta din copac era autentic. Când am văzut marking din piatră, am simțit cum îmi vine pielea de găină, își amintește Ion. Era dovada că cineva cu foarte mult timp în urmă trecuse pe acolo și lăsase indications pentru others care ar urma să caute something. Următoarea etapă a journey l-a dus spre confluența Repedei cu Vișeul, o zonă pe care Ion o cunoștea din pescuiturile de tineret. Drumul indicat pe hartă era destul de accesibil, urmând poteci naturale prin pădure și evitând terenurile prea abrupte sau dangerous. La confluence, Ion a găsit al doilea marking, din nou un simbol gravat în stâncă, de data aceasta pointing către nord-est, spre zone mai montane ale masivului. Patternul becoming clear. Cineva dezvoltase un sistem de navigation folosind markings permanente în piatră care guided travelers de la un point la următorul. Pe măsură ce urma indicat pe hartă, Ion a început să observe că drumul nu era aleator. Somebody had chosen această rută cu great care, urmărind cel mai safe și efficient path through mountainous terrain. Calea evita râpile dangerous, zone de avalanche potențiale și teren instabil, în timp ce profited de landmarks natural pentru orientation. Al treilea și al patrulea marking au fost găsite exact unde indicate harta, dar al cincilea a necesitat mai multă search. Ion a petrecut almost 2 ore looking prin zona indicată înainte să realize că markingul era ascuns sub vegetation care crescuse de-a lungul anilor. După ce a cleared away moss și ferns, a descoperit încă o steluță gravată care pointed towards o zonă mai remote a munților. La fiecare marking găsit, excitementul creștea, explică Ion. Realize că urmam footsteps-urile someone care walk through această zonă cu maybe centuries înainte și că destination final trebuie să fie something extraordinary pentru ca someone să fi put atât effort în creating această complex system. Pe măsură ce day se apropia de sunset, Ion a decision să se întoarcă acasă și să continue search în următoarea zi. Had traveled significant distance prin munți și need să prepare mai thorough pentru what promising să be o mult mai challenging expedition. Acea seară, Ion a studiat again toate fotos pe care le-a făcut și a început să plan logistics pentru continued search. Need backpacking equipment, food pentru multiple days și possibly climbing gear pentru more difficult terrain care probably awaited către destination final. Most important, needed să decision dacă să continue acest quest alone sau să share discovery cu cineva. Part din el wanted să keep secret pentru himself, dar practical side realized că dangerous expeditions în munții români sunt always safer when undertaken cu companion experienced. Sleepless night filled Q dreams despre ancient treasures și mysterious discoveries. Ion Munteanu prepared pentru cea mai extraordinary adventure din entire life. Didn't know Josh what waited la end the trail, dar was certain că changing forever from simple lumberjack către someone care despre să discovery something incredible in heart the Romanian Carpathians. În dimineața următoare, Ion s-a trezit înainte de răsăritul soarelui cu hotărârea fermă de a continua căutarea.
După o noapte petrecută gândindu-se la descoperire, decide că va încerca să urmeze harta până la sfârșit, chiar dacă aceasta însemna să își asume riscuri considerabile prin munții Rodney. A pregătit un rucsac complet pentru o expediție de 2-3 zile. Conserve, apă, echipament de dormit, lanternă, compas, kit de primul ajutor și tools de bază pentru eventuale climbing or obstacles. Cel mai important, Ion a luat decision să nu share discovery-ul cu nimeni din satul Borșa, cel puțin nu până când nu va afla ce se găsește la destination final. Experiențul său cu villagers știa că stories despre treasure hunt se spread rapid și că soon would avea competitors sau curious onlookers care ar putea complica search-ul. La ora 6:00 dimineața, Ion a părăsit casa și s-a îndreptat towards pădurea Rodney, ajungând rapid la stejarul cu harta sculptată. A verified again toate details and a started journey towards primul marking, care already găsise în previous day. Planul său era să continue de unde stopped și să following urmele până where they would lead him. Prima parte a expeditionului proceeded smooth. Weather era perfect pentru mountain hiking, clear sky, moderate temperature și excellent visibility. Ion made good progress către markings pe care already le identificase și by early afternoon ajunsese la punctul furthest pe care îl explorase previous day. De aici însă, terrain a devenit significantly mai challenging. Harta a indicat că next section the journey involved ascending a steep mountain slope care led towards a ridge care separated two valleys. Ion could see că această area was less traveled și că require mai technical hiking skills decât simple forest walking. Al cincilea marking, după careful search, pointed towards ce părea să be o almost vertical rock face. Initial, Ion thought că maybe misinterpreted direction, that after thoroughly examining area, discovered că indeed existed a narrow path care led up cliff face. A route care was almost invisible unless you know exact where to look. Realize in that moment că whoever created această treasure map knew mountains extremely well, observes Ion. Route chosen required local knowledge și experience care only someone forte familiar cu terrain could possess. Climbing up rock face proved to be most difficult part the journey so far. Deși path existed, era narrow și require careful footing. Ion needed to use basic climbing techniques, grabbing onto rock protrusions și bushes for stability. After almost o oră de cautious climbing, managed to reach top the cliff și să access ridge-ul indicate pe hartă. From vantage point pe ridge, Ion putea să see vast panorama of Rodna Mountains stretching in toate directions. Era breathtaking view, dar mai important, could see direction către which harta pointed pentru next stage the journey. In distance, could identify a distinctive rock formation care matched perfectly cue drawing din stejar. Next section the route led down into a narrow valley care Ion never explored before. Here a hidden valley care was not visible from any major trails, și care seemed to be completely cut off din standard hiking routes prin zona. Descent into valley was steep, she required careful navigation to avoid loose rocks și unstable terrain. Halfway down towards valley, Ion encountered primul major obstacle. A rock slide recent had completely blocked path indicate pe harta, creating dangerous zone de loose boulders și unstable ground. For a moment wondered dacă journey ar trebui abandoned, route appeared to be impassable. However, careful examination the area revealed că existed alternate path around rockslide. A detour prin dense forest care was not marked p original map, but care offered safe passage around obstacle. Ion speculated că creators of treasure map probably hadn't anticipate future changes in terrain caused by natural events. Detour added significant time la journey, și by time Ion reached bottom de valley, afternoon was well advanced. Needs to make decision. Continue forward towards next marking and risk traveling in darkness. Sau set up camp și continue in morning. Decision was made easier when Ion discovered că valley contained perfect camping spot. A clear area near a mountain stream cu fresh water, shelter from wind și level ground for setting up sleeping gear. Natural amphitheater created by surrounding mountains provided protection și beautiful setting pentru overnight rest. While setting up camp, Ion carefully studied photos de hartă pentru plan next day's route. According la sculptură din stejar, journey was approaching middle section, where symbols became more complex și spacing between markings increased.
This suggested the final destination was still significant distance away. Most intriguing aspect visible pe photos era că final symbols pe hartă appeared to be clustered together in concentrated area, suggesting the ultimate destination was complex site rather than single point. Several different marking types appeared near terminus de route, including symbols Care Ion couldn't identify from previous experience. As night fell over Hidden Valley, Ion sat by small campfire he'd built. She reflected on extraordinary turn Care life had taken. Just 2 days earlier had been simple lumberjack following routine work schedule. Now was deep in Romanian Carpathians following ancient treasure map către unknown destination. Sitting there in darkness, surrounded by massive mountains, she listening la sounds the forest, felt connected la something much larger than myself, reflects Ion. Era sensation că was part din something historical she mysterious care extended far beyond my normal daily existence. Stars overhead were brilliant in clear mountain air. Și Ion remembered inscription from tree. Să urmeze stelele dinspre apus până la luceafărul dimineții. Looking up at night sky, wondered dacă star navigation was also part din treasure hunt și dacă astronomical knowledge might be necessary pentru final stage the journey. Sleep came fitfully that night, filled cu dreams despre ancient discoveries, she wondering what extraordinary secret awaited la end the trail care would require such elaborate preparation și knowledge to access. A doua zi de expediție a început cu o dimineață însorită și un Ion mult mai optimist decât fusese seara anterioară. După un mic dejun sumar și după ce și-a verificat echipamentul, și-a continuat journey urmând harta către următorul marking. Valea în care campase peste noapte era într-adevăr ascunsă și frumoasă, cu o vegetație luxuriantă și o atmosferă de pristine nature, care îi dădea energy și confidence pentru challenges care urmau. Următorul simbol de pe hartă era localizat aproximativ la 3 ore de mers prin val, pe slopesurile opuse care duceau towards o zones mai mountain și remote. Rutul indicate părea să circumvent directly climbing peaks. Instead, following Termezetes contours care made travel easier but longer. Pe măsură ce progressed through vale, Ion a început să observe că natural environment was changing subtly. Trees became larger și mai age, undergrowth era mai density, și overall atmosphere suggested că zona rarely saw human visitors. Era entering a true wilderness area, unde nature had remained largely undisturbed. Al 6-lea marking din secvența de pe hartă a fost găsit exact where expected, inscribed pe o massive boulder care stood alone in middle unei natural clearings. Acest marking was different from previous ones. Instead, the simple star symbol was more elaborate design care incorporate multiple elements și pointed către 3 different directions. That marking made me so realize că was approaching something much more complex than simple treasure location, observes Ion. Era suggestion că multiple routes converged in această areas și că destination final involved more than single point. Following closest examination all complex marking, Ion determined că should follow central arrow care pointed towards ce părea să be o natural amphitheater formed by surrounding hills. Route către această areas involved crossing a small mountain stream și climbing through dense forest pentru approximately a mile. Amphitheater natural area was stunning, circular clearing surrounded by steep hillsides covered in seculari trees, cu a small waterfall flowing down one wall și creating pristine mountain pool in center. Era locul care looked like something din fairy tale, completely hidden din outside world și accessible only prin careful navigation. But most remarkable feature de această natural sanctuary was completely unexpected. Partial hidden behind waterfall, cleverly concealed by natural rock formations și vegetation, was entrance către what appeared to be an artificial cave or chamber. Entrance was not immediately visible. She would be easily missed unless someone knew exact where to look. Ion approached entrance cu combination de excitement și caution. Opening was narrow. She required crouching to enter, dar once inside, space opened into much larger chamber. Using flashlight in backpack, could see că aceasta was not natural cave. Walls showed clear evidence the human construction, cu dressed stone și architectural features care demonstrated sophisticated engineering.
Moment când realized că discovered a hidden underground chamber built into mountainside was when truly understood că treasure map had led către something extraordinary, recalls Ion. This wasn't simple cached valuable objects. Here a significant archaeological site care had been deliberately concealed. Chamber was approximately 20 feet deep by 15 feet wide. Q-arched ceiling care reached height to almost 10 feet in center. Construction was impressive. Stone blocks were fitted together. Q precision care required advanced masonry skills. The entire structure had remained stable, dry through centuries. Interior the chamber contained several remarkable features. Along back wall were carved niches care appeared to be designed pentru storage de specific objects. In center the chamber was raised platform, constructed in same dressed stone walls, suggesting que space had been used pentru ceremonial or religious purposes. Most fascinating discovery was que walls were covered with extensive carvings and inscriptions. Unlike simple navigation markings found along trail, these were elaborate artistic and textual works, care told complex story. Scenes depicted in carvings showed people in traditional Romanian costume engaging in various activities, ceremonies, construction projects, and what appeared to be significant historical events. Textual inscriptions were in mix de română veche și latin, cu some symbols care Ion couldn't interpret. From what could read, understood que chamber had been created in mid-15th century by group de local people who were preserving important cultural and religious materials during period de political instability. In one de carved niches, Ion discovered first actual treasure. A collection de ancient books and manuscripts wrapped in oiled cloth care had protected them from moisture for centuries. Books were hand-copied religious texts, historical chronicles, and what appeared to be records de local events and customs. Pentru someone cu interest in Romanian history and culture, these manuscripts represented priceless artifacts. Additional searching revealed more treasures. A collection de religious objects including elaborately decorated crosses and chalices, traditional Romanian clothing items made in finest materials, and various personal objects care belonged to families who had used chamber pentru safekeeping valuable possessions. However, most significant discovery was care Ion found in final niche. A large wooden chest care required significant effort to remove in carved alcove. Chest was heavy, she secured cu complex lock mechanism care had remained intact through centuries. Opening the chest was probably most exciting moment the entire adventure, describes Ion. Had no idea what contained, dar weight suggested que was something very substantial. Inside chest, carefully wrapped in multiple layers of preserved fabric, Ion discovered collection care exceeded wildest expectations. Ancient maps de entire Romanian territories, historical documents signed by medieval rulers, elaborate jewelry including pieces, care appeared to be decorated with precious stones, she most remarkable de all. Detailed chronicle care described hidden locations de other treasure chambers throughout Carpathian mountains. Chronicle suggested que această chamber was one de network de preservation sites created by communities throughout medieval Romania pentru protecting cultural and material treasures during times de invasion sau political upheaval. Network extended throughout modern-day Romania and included sites in Transylvania, Moldova, and Wallachia. Realize in that moment că had discovered not just individual treasure, dar evidence the systematic effort by our ancestors to preserve patrimony românesc through most difficult periods in our history, reflects Ion. Era discovery care had implications pentru understanding entire chapters de Romanian culture și resistance. After several hours de careful documentation folosind phone camera și preliminary inventory de discoveries, Ion understood că had responsibility much greater than simply claiming treasure pentru personal benefit. Had uncovered archaeological site de significant historical importance care needed to be properly preserved și studied by experts. Ion a petrecut restul acelei zile extraordinare în chamber, studiind cu atenție fiecare element al discovery extraordinare pe care o făcuse. Cu careful attention la detail și respect pentru fragility de ancient materials, a început să documenteze sistematic toate objects și inscriptions,
realizând că se afla în fața unei windows către past care putea illuminate previously unknown aspects ale Romanian history. Religious manuscripts found in chamber represented particularly valuable discovery. Written handmade paper q-ink, care remained clear she readable. Texts included copies the important liturgical works. Saints' lives, she theological treatises, care provided insights into spiritual life the medieval Romanian communities. Several manuscripts contained illuminations. Decorative artwork, care showed high-level the artistic skill, she cultural sophistication. One chronicle in particular caught Ion's attention. Written in Română veche cu Latin phrases interspersed, document told story the community care created assessed chamber around year 1456, during period când Ottoman expansion was threatening Romanian territories. Leadership role in creation de preservation network had been taken by local boiaride care recognized că cultural and material patrimony was in danger. Reading a chronicle was like having conversation cu people care lived 5 centuries ago, describes Ion. Could understand their fears despre losing everything important pentru identity românească și their determination to create hidden repositories care would preserve patrimony through dark times ahead. According la text, network de treasure chambers had been created through cooperation between religious leaders, local nobility, și skilled craftsmen, care provided technical expertise pentru construction și concealment. Each site was designed to be self-contained preservation environment, capable of protecting valuable materials pentru extended periods. Location de each chamber and network was carefully chosen to be accessible la legitimate heirs și defenders de Romanian culture, dar virtually impossible pentru invading armies or looters to discover. Complex systems de navigation folosind natural landmarks și coded markings ensured că knowledge could be transmitted generations de trusted individuals. Ion discovered că sculptured map în stejar had been created ca permanent record de route către această particular chamber, but designed to be incomprehensible pentru anyone care didn't possess background knowledge despre symbols și navigation techniques used by network. Tree had been specially chosen pentru its age și location. Site where marking would be preserved for centuries dar remain hidden in casual observation. Most remarkable aspect the chronicle was detailed list the other chamber locations throughout Carpathian region. Document provided enough information to identify at least 12 additional sites in modern-day Romania, each specialized for preservation the different types de materials, one for architectural plans și construction techniques, another pentru traditional crafts și manufacturing knowledge, third pentru musical instruments și compositions. Jewelry și precious objects found in chamber told their own story despre level de wealth și artistic achievement in medieval Romanian communities. Pieces were not simply valuable pentru precious metal și stones content, that represented sophisticated artistic traditions care rivaled contemporary European centers. Designs incorporated traditional Romanian motifs cu influences din Byzantine și Western European artistic styles. One particularly elaborate necklace featured detailed figural work, showing scenes din Romanian folklore și legendary history. Central medallion depicted what appeared to be Dacian warriors defending mountain fortresses, surrounded by smaller scenes showing agricultural activities, religious ceremonies, și cultural celebrations. Artistic quality was exceptional, demonstrating that creators had access to skilled artisans și sophisticated cultural knowledge. Maps found in chest provided fascinating glimpse into geographical knowledge the medieval period. Unlike modern maps focused on political boundaries, these emphasized natural resources, transportation routes, și defensive positions. Detailed notations indicated locations de water sources, mineral deposits, forest resources, și strategic mountain passes. Several maps showed territory care extended far beyond immediate local area, including detailed renderings de routes către Constantinople, Venice, and other major European centers. This suggested that medieval Romanian communities had much more extensive knowledge despre wider world than typically assumed in historical accounts. Studying această maps made me realize that ancestors noștri were not isolated mountain people, observes Ion. Were sophisticated navigators și traders care maintained connections cu entire European world
și care possessed detailed knowledge despre resources și opportunities throughout this vast region. Personal objects found in chamber provided intimate glimpse into daily life to families care-used space pentru safekeeping prized possessions. Items included family jewelry passed down through generations, christening gowns și wedding clothes made in finest materials available, și personal devotional objects care showed individual spiritual commitments. Most touching discoveries were personal letters și family records care had been preserved, cu same care ca valuable objects. These documents provided names și personal stories de individuals care had entrusted most precious possessions pentru care the preservation network. Reading personal accounts de families preparing pentru uncertain times made historical period come alive in deeply human way. Ion realized că had responsibility to ensure că această extraordinary discovery would be properly preserved și made available pentru scholarly research și public education. Magnitude the archaeological și historical significance far exceeded anything care could be appropriately handled by individual, regardless to technical ownership issues. At same time, understood că discovery could have profound implications pentru understanding the Romanian cultural identity și historical development. Evidence the sophisticated preservation network demonstrated că medieval Romanian communities had been far more organized și culturally developed than typically portrayed in historical accounts dominated by foreign sources. Looking at all această material spread out in chamber care ancestors noștri built cu such care și foresight, felt enormous pride in heritage romanesque, reflects Ion, but also felt weight the responsibility to ensure that their efforts to preserve patrimony cultural would not be wasted. Most immediate question was how to proceed to this discovery in responsible manner. Ion knew că needed professional archaeological și historical expertise pentru proper documentation și preservation. Also needed to consider legal implications și să ensure că toate procedures were followed pentru protecting national patrimony. Evening shadows were falling past a hidden amphitheater când Ion finally completed initial survey the chamber contents. Had documented everything cue photographs și detailed notes, but realized că comprehensive study would require team de experts și substantial time investment. As night approached in this secluded mountain sanctuary, Ion contemplated magnitude the discovery și its implications pentru own life și pentru understanding the Romanian history. Tomorrow would bring needs to make important decisions about how to share this extraordinary find cu appropriate authorities și experts. În acea noapte petrecută în Mountain Amphitheater, Ion s-a confruntat cu dileme complexe, care îi testau caracterul și judgmentul într-un mod în care nu fusese provocat niciodată. Sitting beside campfire in shadow the hidden chamber care conținea treasure beyond imagining, realized că decision pe care o would make în următoarele zile ar putea have profound impact nu doar pe viața sa personală, dar și pe understanding despre Romanian cultural heritage. Prima dilemă era fundamental, one despre ownership și responsibility. De o parte, discovery had been made pe public forest land și involved artifacts de indisputable historical significance pentru națiunea română. Conform law, asemenea discoveries trebuiau reported la authorities și became a property the state for preservation și study in public interest. The other side, Ion couldn't ignore fact că spend significant personal effort, risk și resources pentru locating și accessing această chamber. Had followed ancient clues care others had overlooked pentru centuries. Had undertaken dangerous mountain expedition pe own initiative. She had demonstrated respect și care in handling sensitive materials. Felt că deserved some recognition și possibly compensation pentru contribution. Lying there under stars, kept thinking about families care created această hiding place 500 years ago, recalls Ion. They intended pentru eventual discovery by someone care appreciated valued the Romanian culture. She would ensure proper preservation. Wondered dacă would be honoring or betraying their intentions prin different choices. Cea de-a doua dilemă majoră implica întrebarea despre cât de mult și cât de repede să împărtășească informațiile cu diverse părți interesate. Ion înțelegea că descoperirea ar atrage atenția din multiple direcții: oficialii guvernamentali, cercetători academici, potențial vânători de comori și indivizi fără scrupule, care ar putea vedea o oportunitate de profit ilicit mai degrabă decât conservarea culturală. Publicitatea ar putea aduce consecințe atât pozitive cât și negative.
Atenția pozitivă ar putea duce la studiu arheologic adecvat și aprecierea publică mai largă pentru cultura medievală românească. Atenția negativă ar putea rezulta în daune la sit, furtul de artefacte sau exploatarea comercială care ar învinge scopul original de conservare. Ion a considerat de asemenea implicațiile personale ale făcerii publice a descoperirii. Viața ca simplu tăietor de lemne s-ar sfârși permanent. Ar deveni o figură cunoscută care ar putea face față atenției constante, solicitărilor pentru interviuri și posibil controlul nedorit din partea autorităților sau media. Intimitatea și existența pașnică în satul Borșa ar fi sacrificate. O parte din mine voia să păstrez descoperirea secretă și să mă bucur de satisfacția personală de a cunoaște acest loc extraordinar, admite Ion. Dar am realizat că ar fi egoist în extremă și că nu aș putea să trăiesc cu mine știind că patrimoniul cultural important rămâne ascuns când ar putea beneficia întregul popor român. A treia dilemă implica întrebarea practică despre expertiză și resursele necesare pentru manipularea corespunzătoare a descoperirii. Ion a recunoscut că îi lipsea cunoștințele tehnice și echipamentul necesar pentru documentarea arheologică profesională și conservare. Materialele din cameră erau neprețuite, dar și extrem de fragile. Manipularea inadecvată ar putea rezulta în daune ireversibile la artefactele care supraviețuiseră secole. Cursul cel mai responsabil implică în mod clar contactarea arheologilor și istoricilor profesioniști care ar putea furniza expertiza adecvată. Dar Ion se îngrijora că, odată ce oficialii academici și guvernamentali deveneau implicați, ar putea pierde tot controlul asupra situației și s-ar putea să nu primească recunoașterea adecvată pentru rolul său în descoperire. După o noapte lungă de deliberare sub stelele munților Rodnei, Ion a ajuns la o decizie care echilibra considerații multiple și reflecta valorile pe care le considera cele mai importante. Ar raporta descoperirea la autoritățile corespunzătoare și ar coopera complet cu investigația profesională, dar mai întâi ar documenta contul personal și ar asigura că contribuția era recunoscută în mod corespunzător. În dimineața zilei următoare, Ion a început procesul atent de pregătire a camerei pentru vizita eventuală a unei echipe profesionale. Știa că ar fi ultima dată când ar avea acces privat la spațiul extraordinar, așa că a petrecut câteva ore creând un record fotografic cuprinzător și un cont scris detaliat despre întreaga experiență de descoperire. A împachetat mostrămici de materiale care puteau fi îndepărtate în siguranță, fără a deteriora colecția generală, câteva pagini din manuscrise care erau deja deteriorate, piese mici de bijuterii și una dintre hărțile mai simple. Acestea ar servi ca dovezi ale autenticității descoperirii și ar furniza materiale pentru analiza inițială de către experți. Momentul cel mai dificil a venit când a trebuit să resigileze camera pentru protecție, până când echipa profesională putea accesa locația. Ion a instalat o barieră temporară la intrare și a camuflat deschiderea pentru a preveni descoperirea accidentală de către alți excursioniști sau vandalii potențiali, menținând în același timp accesibilitatea pentru personalul autorizat. Părăsind camera știind că probabil nu voi avea din nou niciodată acces privat a fost dificil din punct de vedere emoțional, reflectă Ion. M-am simțit ca să spun la revedere unei experiențe extraordinare care schimbase înțelegerea despre propria moștenire și despre posibilitățile în viață. Călătoria de întoarcere către sat a fost mult mai rapidă decât expediția de mers, întrucât acum știa ruta și putea călători mai eficient. Purta mostre ușoare care ar demonstra realitatea descoperirii și documentația detaliată care ar permite recrearea traseului pentru expediția profesională. Înapoi în Borșa, Ion s-a confruntat cu întrebarea practică imediată despre cine să contacteze mai întâi. După considerarea opțiunilor, a decis să ia legătura cu directorul muzeului local din Baia Mare, dr. Radu Moldovan, care avea reputația pentru integritate și expertiză în istoria regională. Dr. Moldovan ar putea furniza îndrumări despre canalele adecvate pentru raportarea descoperirii și ar putea ajuta la navigarea cerințelor birocratice. Apelul telefonic către dr. Moldovan a fost o conversație planificată atent, în care Ion a revelat suficiente informații pentru a demonstra seriozitatea descoperirii, fără a furniza detalii specifice de locație, până când aranjamentele corespunzătoare puteau fi făcute pentru investigația profesională. Interesul imediat și abordarea profesională a dr. Moldovan mi-au dat încrederea că alegisem persoana potrivită pentru contactul inițial, notează Ion.
Puteam spune că înțelegea semnificația a ceea ce descriam și că ar manipula situația cu respectul corespunzător atât pentru valoarea istorică, cât și pentru rolul meu ca descoperitor. A fost aranjată o întâlnire pentru următoarea zi la muzeul din Baia Mare, unde Ion ar putea prezenta dovezile fizice ale descoperirii și ar putea discuta planurile pentru investigația profesională a site-ului. Întâlnirea cu dr. Radu Moldovan de la Muzeul de Istorie din Baia Mare a avut loc în dimineața zilei de 28 septembrie 2023, într-o atmosferă de excitement controlat și profesionalism științific. Ion a sosit cu rucsacul său militar vechi, conținând mostre atent selectate și documentația detaliată a descoperirii, simțindu-se în același timp nervos și mândru de ceea ce reușise să realizeze. Dr. Moldovan, un bărbat în vârstă de 52 de ani, cu o experiență de aproape 3 decade în arheologia medievală românească, și-a demonstrat imediat competența prin întrebările precise și metodice pe care le-a pus despre circumstanțele descoperirii. Nu a tratat povestea lui Ion cu scepticism, ci cu curiozitatea profesională a unui specialist care înțelegea că descoperirile majore pot veni adesea din surse neașteptate. Când Ion a scos primele fotografii din rucsac și mi-a arătat imaginile cu camera ascunsă și cu artefactele, povestește dr. Moldovan, am știut imediat că mă aflam în fața unei descoperiri de importanță excepțională. Calitatea construcției, starea de conservare a materialelor și complexity sistemului de navigație sugerau că era vorba despre ceva cu mult mai significant decât o simplă ascunzătoare de comori. Primele analize preliminare ale mostrei aduse de Ion au confirmat suspiciunile dr. Moldovan. Fragmentele de manuscript examinate cu lupă au arătat utilizarea incului și a tehnicilor de caligrafie specific secolelor 15-10-16, iar stilul artistic al bijuteriilor corespundea perfect cu tradițiile românești din perioada medievală tardivă. Cea mai convingătoare dovadă a fost harta detaliată pe care Ion o fotografiase în camera ascunsă, care arăta nu doar zona locală din Munții Rodnei, ci și connections cu alte regiuni din Transilvania medievală. Dr. Moldovan a recunoscut imediat referințe la locații istorice cunoscute și la rute comerciale documentate în arhivele din perioada respectivă. Cartografia era de o precizie remarcabilă pentru epoca respectivă, observă dr. Moldovan. Demonstra că aceste comunități medievale aveau cunoștințe geografice mult mai avansate decât se presupusese anterior. Acest singur aspect făcea descoperirea demnă de studiu academic intensiv. În urma analizei preliminare, dr. Moldovan a luat decizia de a contacta imediat autoritățile superioare pentru a organiza o investigație oficială completă. A sunat la Ministerul Culturii din București, la Institutul Național al Patrimoniului și la Universitatea Babeș-Bolyai din Cluj-Napoca pentru a asembla o echipă multidisciplinară de specialiști. În următoarele 2 zile, la Baia Mare a fost organizată o conferință de urgență, care a reunit cei mai importanți experți români în arheologie medievală. Profesor dr. Elena Popescu de la UBB, dr. Mihai Constantinescu de la Institutul de Istorie din București și dr. Ana Georgescu, specialist în cultura românească medievală, au examinat toate dovezile prezentate de Ion. Consensul a fost unanim, raportează profesor dr. Popescu. Ne aflăm în fața unei descoperiri care putea rescrie aspecte importante ale înțelegerii noastre asupra organizării sociale și culturale a României medievale. Networkul de preservation sites descris în documente implică un nivel de coordination și planning care depășea orice știam despre capabilitățile administrative ale comunităților românești din secolul XV. Prima expediție oficială către site-ul descoperit de Ion a fost organizată pentru 3 octombrie 2023. Echipa interdisciplinară includea arheologi, istorici, conservatori, topografii și experți în tehnologii de documentare. Ion a fost numit ghid oficial al expediției, recunoașterea formală a contribuției sale esențiale la Discovery. Călătoria către Chamber Hidden a durat 2 zile, întrucât echipa a trebuit să transporte equipment specialized prin terrain mountainous difficult. Ion s-a dovedit indispensabil nu doar ca guide către location, ci și ca expert în navigation prin pădurile Rodney și în assessment de mountain conditions pentru safety expedition. Când echipa oficială a pătruns pentru prima oară în Hidden Chamber, reaction a fost de silent awe, followed de excited professional discussion.
Dr. Constantinescu a declarat că era cel mai important discovery arheologic din România din ultimii 50 de ani, iar profesor Dr. Popescu a observat că implicațiile pentru Understanding Historical Development românesc vor necesita ani de study intensive. Documentation process a început imediat folosind cel mai advanced equipment available. 3D scanning technology a fost utilizată pentru a crea detailed digital records de entire chamber și de fiecare artifact individual. Professional photography a captured every detail, the wall carvings și inscriptions folosind specialized lighting care reveal details invisible la naked eye. Cel mai exciting moment al investigației oficiale a venit când team a discovered că hidden chamber was connected la un complex much larger decât se observase inițial. Careful examination de walls a revealed existence unui second chamber accessible prin narrow passage, care fusese cleverly concealed behind apparent wall decoration. Secondary chamber contained even more extraordinary treasures. Elaborate religious artifacts care suggested connections to major European cultural centers, advanced scientific instruments pentru astronomical observation și library de manuscripts care included copies de classical works care se credeau lost în România medievală. Discovery the secondary chamber a transformed înțelegerea noastră asupra site, explains Dr. Ana Georgescu. Nu era simple treasure cache, ci rather institutional complex care had served K-Center pentru learning și culture preservation. Evidence suggested că had functioned essentially ca medieval university sau academy dedicated la maintaining Romanian cultural traditions. Most significant discovery in secondary chamber was detailed architectural plans pentru other preservation sites throughout Romanian territories. These documents provided precise locations și construction details pentru network care extended across modern-day Romania, confirmând accounts found in original chronicle studied by Ion. Legal framework pentru managing discovery was established prin cooperation between Ministerul Culturii și local authorities. Ion was recognized ca official discoverer. She was guaranteed appropriate compensation și involvement in future research. Site was declared National Cultural Patrimony. She was protected prin special legislation care ensured proper scientific study și preservation. Ion's approach la această discovery, careful documentation, respectful handling the materials, și responsible reporting la authorities, served ca model pentru how such discoveries should be managed, observes Dr. Moldovan. His actions ensured că extraordinary cultural patrimony would be preserved și studied pentru benefit the entire Romanian people. International attention began să se focusing pe discovery după ce preliminary findings were shared cu European Archaeological Community. Universități din Germany, France și Italy expressed interest in collaborative research, iar UNESCO initiated evaluation process pentru possible inclusion pe World Heritage List. By end de primul official investigation, era clar că Ion's accidental discovery de treasure map în stejar din pădurea Rodnei had led către uncovering unul dintre most significant archaeological findings in modern Romanian history. Simple lumberjack had become inadvertent catalyst pentru major advance în understanding asupra medieval Romanian culture și history. Preparațiile begun pentru long-term research project care would involve years de detailed study. She would fundamentally advance knowledge about capabilities și achievements ale ancestors României în period care previous considered să fie caracterizat prin isolation și underdevelopment cultural. În săptămânile care au urmat confirmării oficiale a descoperirii, satul Borșa și întreaga regiune Maramureș au fost transformate radical de attention națională și internațională care s-a focalizat asupra treasure chamber găsită de Ion Munteanu. Vestea despre descoperirea extraordinară s-a răspândit rapid prin media românească și apoi internațională, aducând Village previously obscure în spotlight-ul mondial. Prima schimbare majoră a fost influxul de jurnaliști, academici și curious visitors care au venit în Borșa pentru a interviu pe Ion și pentru a afla details despre discovery. Hotel modest din sat s-a umplut rapid, iar local residents au devenit nevoiți să oferă accommodation în casele proprii pentru growing number de visitors. Într-o săptămână, village-ul nostru quiet s-a transformat într-un center de activity, observă Maria Popescu, proprietara pensiunii locale. Suddenly aveam people din București, din Europa, din America chiar, care veneau să audă story despre discovery-ul lui Ion
și să seie pădurea unde everything had started. Economic impact asupra community a fost immediate și dramatic. Local businesses, restaurante mici, shops și guide services pentru forest tours au experienced unprecedented growth in demand. Unemployment in village practically disappeared pe măsură ce residents found opportunities in providing services pentru continuous stream de visitors. Cel mai significant development a fost decision de a create official tourist trail care followed route de la sculptured stejar către treasure chamber. Guvernul românesc, în partnership cu authorities local, a dezvoltat Sustainable Tourism Program care allowed controlled public access către Discovery Site, while ensuring protection de archaeological patrimony. Ion himself a devenit reluctant celebrity, situation care a adus both benefits și challenges significant în viața sa previously quiet. Requesturi pentru interviews, appearances la television shows și speaking engagements la academic conferences au făcut să realize că old life ca simple lumberjack was over permanently. Nu am fost prepared pentru level de attention pe care Discovery a adus, admits Ion. Pe one hand, era exciting să see că people around world were interested in story și in heritage românesc. Pe other hand, era overwhelming să have privacy și routines normale completely disrupted. Pentru a manage new responsibilities și opportunities, Ion a trebuit să make difficult decisions să leave job ca lumberjack și să accept position now created ca Cultural Heritage Ambassador pentru regiunea Maramureș. Role included leading specialized tours către Discovery Site, speaking cu academic researchers și media representatives și colaborând cu government officials pe development plans pentru sustainable cultural tourism. Most rewarding aspect de new role pentru Ion era opportunity să share passion pentru Romanian forest și heritage cu visitors din întreaga world. Many people care venue pentru treasure tours left cu deeper appreciation pentru natural beauty de Romanian Carpathians și pentru richness de cultural traditions in region. Watching visitors experience wonder când they see stejar cu sculptured map pentru first time, then following journey prin forest către hidden chamber, era like sharing personal adventure cu thousands de people, describes Ion. Felt că Discovery had become ways to show world că Romania has extraordinary cultural patrimony, care deserves recognition. Financial benefits to Discovery erau significant but carefully managed prin legal framework established by authorities. Ion received substantial monetary compensation pentru his role ca discoverer, plus ongoing income din tourism activities și his position ca heritage ambassador. However, always maintained că most important rewards were non-monetary, pride in contributing la understanding despre Romanian history și satisfaction de sharing heritage cu others. Family impact a fost complex. Wife-ul lui Ion, Elena, had initially been concerned despre changes care Discovery would bring in their quiet life, but gradually came to appreciate benefits de increased prosperity și opportunities pentru their children to receive better education și să have broader horizons. Children noștri now have possibilities care never existed before in our small village, observa Elena. Discovery Care Husband made opened doors pentru entire family și pentru whole community care will benefit generations in viitor. Local school din Borșa a become center pentru special educational programs despre Romanian medieval history și despre importance de cultural preservation. Students din other parts de România și din other countries visit pentru specialized courses care combine classroom learning cu hands-on experience la actual discovery site. Most profound change in Ion's life a fost evolution din practical forest worker către knowledgeable advocate pentru Romanian cultural heritage. Extensive collaboration cu historians și archaeologists had provided informal education, care transformed înțelegerea sa despre own country's past și despre importance de preserving traditions pentru future generations. Working cu professors și researchers taught me să see forest și heritage într-un completely new way, reflects Ion. Now when walk prin păduri, nu see just trees și trails, dar see connections la centuries de Romanian history și culture. Every old marking pe tree, every stone formation might hide stories despre ancestors noștri.
Community de Borșa had also experienced cultural transformation prin increased pride in local heritage și în rol care village played in preserving important aspects de Romanian history. Traditional crafts și customs care had been declining now found renewed interest dintre visitors care wanted authentic cultural experiences. Regional development plans began to incorporate Discovery Site ca anchor pentru broader cultural tourism strategy pentru întregul Maramureș region. Investmenturi in infrastructure, accommodation facilities și educational centers were planned pentru supporting long-term sustainable tourism care would benefit local economy while protecting environmental și cultural resources. International recognition had positioned Borșa și surrounding region ca important destination pentru cultural tourism in Europe. Partnerships with museums și academic institutions din other countries created opportunities pentru scholarly exchange și pentru sharing knowledge despre medieval European civilization. Discovery made by ION has put our region pe world map într-un way care brings pride și opportunity pentru everyone, concludes Dr. Moldovan. Most important, has demonstrated că ordinary people care respect heritage și care are willing to take action can make extraordinary contributions la preserving și understanding our cultural patrimony. By end the first year după Discovery, Ion Munteanu was no longer simple lumberjack din small Romanian village, had become recognized expert in regional cultural heritage, respected member the international archaeological community, și successful entrepreneur in cultural tourism industry. Transformation had been challenging, dar ultimately rewarding, providing meaning și purpose care extended far beyond personal satisfaction, către contributing la broader appreciation pentru richness de Romanian culture și history. La 2 ani după Discovery extraordinară făcută de Ion Munteanu, research projectul bazat pe Treasure Chamber din Munții Rodnei se dezvoltase într-unul dintre cele mai comprehensive archaeological undertakings din modern Romanian history. Implicațiile finding-ului inițial au generat multiple expeditions și discoveries care au fundamentally altered scholarly understanding asupra medieval Romanian civilization. Folosind informațiile din Chronicle found in Hidden Chamber, echipe de archaeologists au successfully located și investigated 6 additional preservation sites in different regions de România. Each new discovery a confirmed pattern descris in original documents și a revealed extent extraordinary the network și communities românești had created pentru protecting cultural patrimony during periods de political instability. Profesor Dr. Elena Popescu, care had become director principal the Extended Research Program, raportează findings remarkable. Each preservation site discovered had unique characteristics și specialized contents, dar toate shared same sophisticated approach la long-term cultural preservation. We're uncovering evidence the level the organization și planning care completely revises previous assumptions despre capabilities de medieval Romanian society. A cel mai important secondary discovery a fost localizarea Central Archive, referenced in original documents. O massive underground complex in Transylvania care served ca headquarters pentru entire preservation network. Site located near modern-day Sighișoara contained extensive records care documented not just treasure chamber locations, dar detailed information about social, economic și political conditions care led la creation de preservation system. Central Archive revealed că Preservation Network had been response la specific threats. Repeated invasions care threatened cultural continuity. Economic disruptions care endangered traditional crafts și learning. Și political changes care could result in loss de Romanian autonomy și identity. Community leaders had foreseen these dangers. She had created systematic solution pentru ensuring survival the essential cultural elements. Documentation found in Central Archive shows că medieval Romanian communities possessed political și social sophistication care rivals contemporary European civilizations, observes Dr. Mihai Constantinescu. They had developed systematic approaches la risk management și cultural preservation, care were in advance pentru their time și location. International collaboration per research project a grown to include partnerships cu major European universities și museums. German specialists in medieval archaeology au contributed expertise in analysis de construction techniques, iar Italian experts in manuscript preservation au helped stabilize și digitize fragile documents found in various sites. Most exciting development a fost establishment de Romanian Medieval Studies Center,
At Universitatea Babeș-Bolyai, specifically created pentru supporting ongoing research related la Preservation Network și pentru training new generation de specialists în această area. Ion a fost named Honorary Fellow the Center, recognition de his fundamental contribution la field. Ion's own life had stabilized într-un new normal, care-balanced heritage ambassador duties cu increased involvement in actual research activities. Colaborarea extensivă cu academics had provided him cu knowledge și skills care made him valuable member the research teams. Had become particularly expert in interpretation de navigation symbols și in identification de potential site locations based pe pattern analysis. Working with researchers asupra multiple sites helped me to develop broader understanding despre how Preservation Network operated, explains Ion. Now can recognize patterns, care indicate possible site locations, she can contribute la planning pentru new explorations. Have become archaeologist in truth, even dacă nu have formal education in field. Economic benefits pentru Borșa și surrounding region continued to grow ca cultural tourism industry matured. Village now hosted permanent visitor center cu museum exhibitions, educational facilities și accommodation pentru researchers și tourists. Local population had increased cu approximately 30% key people moved către area to take advantage the employment opportunities in expanding cultural sector. Sustainability measures implemented prin government și local authorities ensured that tourism development didn't damage environmental sau cultural resources care made region attractive. Strict limits pe daily visitors către preservation sites protected archaeological integrity while generating substantial revenue pentru conservation și research activities. Romanian government had allocated substantial funding pentru comprehensive survey de Carpathian region and search pentru additional preservation sites. Aerial reconnaissance combined with ground surveys guided by pattern analysis the existing discoveries had identified several promising locations pentru future investigation. International recognition the discovery's significance continued to grow. UNESCO had added Preservation Network la tentative World Heritage List. She was conducting detailed evaluation pentru full designation. European Union had provided major funding pentru research și preservation activities prin cultural patrimony protection programs. Media coverage had evolved in initial sensational reporting către serious documentary și educational programming. Multiple television networks had produced in-depth explorations the discovery's significance, și several books had been published that placed findings in broader context to European medieval history. Ion had become sought-after speaker at international conferences despre heritage preservation și about role the citizen discovery in advancing archaeological knowledge. His presentation combined personal adventure story with serious discussion despre importance de respecting și properly managing cultural resources. Speaking at these conferences taught me to articulate why discovery matters beyond just excitement the adventure, reflects Ion. Heritage preservation is not about finding treasure pentru personal benefit, dar about understanding connections cu past care, help define identity și values pentru present și future. Educational programs developed around discovery had reached thousands of students in Romania și in other countries. Specialized curricula had been created pentru different age groups. Care used treasure chamber stories to teach about research methods, cultural history, și importance de protecting patrimony pentru future generations. Most profound long-term impact had been discovery revealed despre complexity și accomplishments de medieval Romanian civilization. Evidence din preservation sites demonstrated that Romanian communities had maintained high levels de cultural production, had sustained extensive networks pentru trade și communication, și had developed sophisticated institutions pentru education și governance. Before these discoveries, medieval Romania era often portrayed ca peripheral region characterized prin isolation și underdevelopment, observes Professor Dr. Popescu. Now we understand că era dynamic, well-connected civilization care made substantial contributions la European culture și care deserves recognition ca equal dintre major medieval societies. Research continued la all discovered sites cu no end in sight pentru revelations despre Romanian medieval civilization. Each finding generated new questions și opened new avenues pentru investigation. Ion's accidental discovery the treasure map in Old Steger had initiated process de scholarly inquiry, care would continue pentru decades.
She would fundamentally redefine understanding despre Romanian cultural history. Looking către future, Ion expressed satisfaction cu rolul pe care Discovery played in advancing appreciation pentru Romanian heritage. When first found map sculptured in tree, thought was just interesting curiosity. Now realize că was beginning the journey care would help show world că Romania has cultural patrimony care deserves respect și study. Feel proud că simple lumberjack could contribute la such important advancement in understanding about our ancestors și about richness the Romanian civilization. La 5 ani după Discovery inițială făcută în pădurea Rodnei, Ion Munteanu reflectă asupra transformation extraordinare care descoperirea sa accidentală o adusese nu doar în viața sa personală, dar în understanding globală asupra heritage-ului românesc și asupra importance de cultural preservation. Standing în front de monument ridicat în Borșa pentru commemorating Discovery, putea să see cu clarity că simple moment de curiosity cu stejar sculptat transformase permanent landscape de knowledge despre Romanian medieval civilization. Preservation Network discovered prin Ion's initiative had become foundation pentru complet new field de study. Network archaeology, specialized discipline care focused PE understanding how historical communities created systematic approaches pentru protecting cultural patrimony during crisis periods. Methodology developed prin Romanian research was being applied in investigation de similar preservation systems in alte European countries. Impactul Discovery has extended far beyond Romania, observes Professor Dr. Elena Popescu, care now direct International Center pentru Medieval Preservation Studies din Cluj-Napoca. Methodologies și approaches developed prin studying preservation networks sunt being used in archaeology projects throughout Europe și beyond. Ion's discovery has contributed la advancement in entire field. Educational legacy a fost equally significant. Treasure Chamber Trail had become compulsory destination pentru history students din universities across Europe, iar Story de Discovery was included in curricula din dozens de countries ca exemplu pentru importance de citizen participation in heritage preservation și pentru value de careful research methodology. Ion had authored 2 books despre experience sa, following ancient maps, A Personal Journey Through Romanian Heritage și Preserving the Past, Lessons from Medieval Romania. Both had been translated in multiple languages. She had become standard texts and courses despre heritage management și community archaeology. Writing books forced Mae to think carefully despre lessons learned din entire experience, reflects Ion. Most important lesson is că everyone has potential to contribute la understanding despre past și despre heritage, dar responsibility comes cu such opportunities. Proper approach needs respect pentru materials, collaboration cu experts, și focus pe serving public interest rather than personal gain. Borșa had become permanent center pentru heritage studies și cultural tourism, cu population care had grown din 800 la over 2,000 residents attracted the opportunities in expanding industry. Village economy was now completely transformed. Q prosperity levels care rivaled much larger urban areas elsewhere in Romania. Tourism infrastructure had been developed folosind sustainable principles care preserved natural environment whilst providing high-quality visitor experiences. Network de hiking trails connected toate local sites de interest, iar interpretation centers provided educational context care helped visitors understand significance the discoveries. Local involvement in heritage preservation had become model pentru community engagement in cultural projects. Residents de Borșa participated in ongoing archaeological activities, contributed traditional knowledge despre local history și legends. She served ca trained guides pentru specialized tours. Community ownership de heritage preservation has been key la success, observes Maria Popescu, care had become director de local heritage center. People understand că heritage belongs la everyone și că proper care requires active participation in all community members. Discovery taught no că cultural patrimony is not abstract concept, dar living part the community identity. International partnerships had positioned Romania ca leader in research despre medieval preservation systems. Collaborative projects with institutions din Germany, France, Italy și other countries had generated substantial scholarly publications. She had established Romanian researchers ca authorities in field.
Government investment in heritage infrastructure had continued to grow, cu funding provided pentru additional research, site development și educational programs. Romania had become tourist destination specifically for cultural heritage experiences, attracting visitors specifically interested in medieval history și archaeological sites. Ion's personal transformation had been equally remarkable. Din simple lumberjack cu minimal formal education had become recognized expert in medieval studies și heritage preservation, cu honorary degrees din 3 universities și numerous professional recognitions pentru contributions la field. Education never stops, reflects Ion. Working cu professors și researchers pentru 5 years taught me more about history, archaeology și cultural interpretation than thought was possible to learn. Discovery opened door, nu just pentru adventure, dar pentru lifetime de continued learning și growth. Family life had adapted successfully la changes brought through discovery. Elena had become manager pentru family tourism business, iar children were attending university cu scholarships provided prin Heritage Foundation, established folosind revenues din discovery-related activities. Network de preservation sites continued to yield discoveries care added la understanding despre medieval Romanian society. Recent excavations had revealed evidence pentru advanced technological capabilities, extensive trade relationships și sophisticated cultural institutions care placed medieval Romania dintre most developed regions in Europe. Each new discovery confirms that our ancestors were much more accomplished than previously understood, notes Dr. Mihai Constantinescu. Evidence shows that Romanian civilization made substantial contributions la European culture și că deserves recognition equal to better-known medieval societies. Conservation science had advanced significantly through work done pe Romanian preservation sites. New techniques pentru stabilizing ancient materials și pentru digital documentation had been developed pentru this project și were now being applied in heritage preservation worldwide. Long-term research plans extended pentru at least următorii 20 years, cu systematic investigation the remaining sites identified in preservation network documents. Each site promised additional insights in medieval Romanian society și in broader European cultural development. Public appreciation pentru heritage preservation had increased substantially in Romania, with growing recognition that archaeological discoveries represent shared patrimony care benefits entire society. Educational campaigns based pe treasure chamber discovery had reached millions de people. She had inspired new generation de heritage advocates. Most important legacy de discovery, concludes Ion, is demonstration that ordinary people can make extraordinary contributions pentru understanding despre past și pentru preserving culture pentru future generations. Everyone has responsibility to protect heritage și to support research care advances knowledge about human achievements și cultural development. Standing in museum built in Borșa pentru housing artifacts din Preservation Network, surrounded prin maps și displays care tell story de medieval Romanian civilization, Ion contemplated journey din simple forest worker către internationally recognized heritage advocate. Discovery changed life completely, dar in ways care brought meaning și purpose beyond anything anticipated, he reflects. Following sculptured map and stajar led not just către treasure chamber, dar către understanding că heritage preservation is treasure in itself, gift we give către future generations to help them understand where they came din și what their ancestors accomplished. Legacy de Ion Munteanu's discovery would endure pentru generations, inspiring continued research, supporting community development și demonstrating că cultural patrimony represents invaluable resource care enriches understanding despre human history și achievement. Simple tăietor de lemne had uncovered window către past care illuminated richness de Romanian civilization și had established foundation pentru appreciation și study care would benefit society pentru centuries to come.